De la Nistru până la Tisa, tot românul plânsul mi s-a că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare, vin muscalii de-a călare, de la mare la Hotin, mereu calea nu țin. Din Boian, la Vatra Dornii, au umplut o mii de acornii și străinul ne tot paște, de nu mai poți cunoaște. Sus la munte, jos pe vale, și-au făcut dușmanii calii din Sătmar, până să cele numai vaduri ca acele, vai de piet român săracul, îndără, tăt dă caracul. Nici îi merge, nici să îndeamnă, nici iese toamna, toamnă, nici îi vara, vara lui, și străin în țara lui. De la turnul în Dorohoiu, curg dușmanii în Puhoi, și s-așează pe la noi, și convin pe drum de șer, toate câmpicele pierd. Zboară pasările toate de negura, de neagra sângurătate. Numai umbra spinului la ușa creștinului. Își dezbracă țara sânul, codru frate cu românul, de săcure se tot pleacă și zboarele-i seacă, sărac în țara săracă. Cine au îndrăjnit? Cine au îndrăgit străinii, mânca iar inima câinii. Mânca iar casa pustia și neamul nemernicia. Ștefane, măria ta, tu la putna nu mai sta. Lasă arhimandritului toată grija schitului, lasă grija sfinților în seama părinților, clopotele să se tragă, ziua întreagă, noaptea întreagă, dar să îndurească Dumnezeu ca să ții mântui neamul tău. Tu te înalță din mormânt să-ți auzi din corn sunând. Și Moldova adunând, de-i suna din corn odată, ai să aduni Moldova toată, de-i suna de două ori. Îți vin codii în ajutor. De-i suna și a treia oară, tăi dușmanii o să piară din hotar în hotară. Îndrăgi arciorile și spânzurătorile. Aș dori să mai adăuga un pas.